Și acum suntem singuri. Da, și am trecut la arena 5. Da, încă nu ne pică nici cu canapte. Hai să-i donăm. Vreau să fac șoarele. Nu mai aveți? Aici avem niște upgrade-uri la alte de... Da, n-am bani. Scoate pe asta să vă asta aici. Iar de asta... Hai să ne activeze. Este destul de bun. Și nu uitați să apăsați butonul de like. Aha, băgăm balon. Păi, cu mine, nu, cu gigant. Se duce pe balon. Și face gigant. Care-i faza? Dacă fac. Cea super bună. De ce nu mai vrei să faci asta? Asta are porțiuni. Porțiunile vieții mele. Neba. Omoară. Omoară. Deci, e prea OP. Deci, stai, vreau să încurajez la ce arena e cavalerul. E la prima arenă. Ce-o să la a 5-a. Și imediat, da, e cel mai fericit. Hai să dăm să ne jucăm. Mai de raz. Aha. Bă, tu. Știi, frate, tu crezi că tu mă faci la battle-uri cu mine, iar și iar. Aha, și băgă ăsta pe de se numește. E bine că băgă asta, na. Vezi cum mă faci la battle-uri cu Vlamundeanu și cu toți? Du-te acasă la Craiova, du-te acasă la Constanța, că pe YouTube ești morți. Bine, n-ai avut comanda în căție. E toți fanii, îi șochezi. Mă, face pe toți fanii, îi șochezi. Du-te acasă la Constanța, că pe YouTube ești moș. Sincer, asta are destul de mult. Aha. Bunada. Că pe YouTube ești moș. Ia spun un balon. Poate face și el ceva. Că pe YouTube ești moș.
Bun, am câștigat. Yay! Dun, dun. Avem 1133. Hai să facem și mai mult. Aha, am dinat cu mine pe cam. Hai să adăugăm ăștia scheleti cu mine pe cam. Dar nu mai găsit de mult de ăștia african. Cine ar fi african la animat și niciodată fac. Că pe YouTube ești, mă, și o să te... și o să te... doi, Dacă ăsta e african, înseamnă că am noroc mare. Nu dacă e african, mă. Că e prin soi multe hituri și na. Acum mai prin o hită moartă. Ce-a fost asta? Hai că va afecta. Că de-ai tot e moartă. Pam. Dacă câștigăm meciul ăsta, deschid Golden Chest-ul. Good luck. Da. Faci mecherii cu mine, mă? Tu faci? Oh, balon cu mine, mă? Tu faci? Tu faci balonul, mă? Balon, nu știu, mă, tu. Tu altcumva nu știi, frate. Hai, prinde una balonul. Yes, a prins una balonul. Că pe YouTube ești moare și... Dacă mă omoară, eu nebunesc. Fii atent. Da-te os. Sper că nu omoară gigantul vieții. Tu, la mine. Pe YouTube ești moare și să te... Dă veni mici pe capul, de-aia te lăsă la. Dacă facem și noi ceva. Degeaba, boss. Degeaba. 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 Am zis degeaba. Pe YouTube, ești mă. Hai mă, omoară arcării. Așa. Bă, asta mă cam enervează. Și încă mine se dau la chetuță, da. Dacă ar trebui să-i dau, sau să nu-i dau. Gata. Băgam mie pe cau, poate face și asta ce... Că n-a zis că trece și... Stă. Că pe YouTube ești mor și o să te arși, o să te duci până acasă în 2009. Apăsați butonul de like pentru ce am făcut aici. Hai să deschidem. Poate ne picăm pe cău. Na. Bun. Încă una. Am găsit la astea, bun. Ar trebui să-i bag și pe ăștia aici. Unde-i balonul? Mă rog. Să le dăm amfriț. Level 5, bun. Și unde e chestia aia nouă? L-ați lăsat peste activat, sau asta ar fi ceva. Da. Bun, n-ai jucat încă. Stai, nu frate, nu vreau să joc asta. Că pe YouTube, nu. Bă, fie... Îmi bagi înainte, mă? Să-mi bag chestia asta. Credeți cum faci? Ce șmecher. Șmecher. Felix.
Baby Dragon. Da, să ziceți unde mi-a picat Baby Dragon. Mi-a picat într-un chest de lemn. What the fuck, cum se știe Baby Dragon. Adică el e epic și s-a picat într-un chest de lemn. Știi, ar fi cum n-aș ști să spice pe ca într-un chest de lemn. Îți pice pe ca, what the fuck, chest de lemn. Ham de acum ești vecher. Cu tumul tău. Tu nu, vieții mele. Aha, am și pe asta. Asta, nu mai oh, nu. Aș băga asta. Că asta face treaba ca la carte. Pe YouTube. Tu știi, tu ai idee ce faci acum. Tu ai idee cu cine te pui. Dacă le dau o rachetă, sunt morți. Nu știu dacă să le dau sau să nu le dau. Băi, am... Aha. Bun, scuzați-mă, am băut la bun, da, m-am bătut. Bun, și cam atât acest episod. Dacă v-a plăcut, dați un de like și am fost over și am plecat.